Mortua est de Mihai Minescu. Făclie de veche pe umez morminte, un sunet de clopot în orele sfinte, un vis ce își moaie aripa astfel ai trecut de al lumii hotar. Trecut ai când cerui câmpie senină, cu râuri de lapte și flori de lumină, când norii cei negri par sombre palate, de luna regină pe rând vizitate. Te văd ca o umbră de argint strălucită, cu arii ridicate la ceruri pornită, suind palid suflet a norilor schele, prin ploaie de raze, ninsoare de stele. O rază te înaltă un cântec te duce, cu brațele albe pe piept puse cruce. Când torsul s-aude la lăvrăjilor caier, Argintie pe ape și aur în aer. Văd sufletul scandit prin spațiu cum trece. Privesc apoi lutul rămas, alb și rece. Cu haina lui lungă culcat în sicriu, privesc la surâsuți rămas încă viu și întreb al meu suflet drănit de îndoială. de ce ai murit, înger cu fața cea pală? Au nu ai fost jună, n-ai fost tu frumoasă, te-ai dus spre a stinge o stea radioasă? dar poate acolo să fie castele cu arcuri de aur zidite din stele, cu râuri de foc și cu poduri de argint, cu țărmuri de smirnă, cu flori care cânt, să treci tu prin ele o sfântă regină, cu păr lung de raze, cu ochi de lumină. În haina albastră stropită cu aur, Pe fruntea ta pală cu nună de laur. O, oh, moartea e un caos, o mare de stele, Când viața e o baltă de vise rebele. O, oh, moartea e un secol cu sori înflorit, Când viața e un basmu pustiu și urât. Dar poate, o oh, cap un pustiu cu furtune, gândirile mrele sub gruncele bune. Când sorii se sting și când stelele pică, îmi vine a crede că toate sunt nimică. Se poate ca bolta de sus să se spargă, să cadă nimicul cu noaptea lui largă, să văd cerul negru că lumile șcerne ca prăzi trecătoare a morții eterne. Și atunci de ai fi astfel, atunci în vecie suflarea ta caldă, ea n-o să învie. Atunci graiul dulce în veci este mut. Atunci acest înger n-a fost decât lut. Și totuși țărână frumoasă și moartă, de racla ta razim eu harfa mea spartă și moarta ta nu plâng, ci mai fericesc o rază fugită din caos lumesc. Și apoi, cine știe de este mai bine a fi sau a nu fi? Dar ști oricine că ceea ce nu e, nu simte dureri, și multe dureris, puține plăceri. A fi nebunie și tristă și goală urechea te minte și ochiul te înșală, ci un secol ne zice ceilalți o dezic, decât un vis arbăd, mai bine nimic, văd vise întrupate gonind după vise, pândau în morminte ce așteaptă deschise și nu știu gândirea în ce să o stâng, să râd ca nebunii, să-i blestem, să-i plâng? La ce? Oare totul nu e o nebunie? Au moartea ta, înger, de ce fu să fie? Au iesens în lume? Tu, chip zâmbitor, trăit ai anume ca astfel să mori? De sens întrasta asta e întors și ateu, pe palidați frunte nu-i scris Dumnezeu.